Awesome. So I'm excited to talk about country living. I think most of us are pretty familiar with this topic. Sunt încântat să vorbesc despre viața la țară. Probabil că mulți dintre noi suntem familiarizați cu acest subiect. But I wanted to ultimately kind of just go over some of the reasons for country living. Aș vrea să trecem prin câteva motive pentru care ar fi bine să avem această viață la țară. And then the thing I'm really excited to talk about is really actually kind of more along how to make country living, maybe a new approach to country living. Și în mod special ce aș vrea să vorbim este modul în care putem să abordăm această problemă a vieții la țară. And kind of looking at what does the Spirit of Prophecy say about how many families should be together, right? That's something that I think we've always heard these things, but I never actually researched it for myself. Și să vedem de asemenea ce spune sora despre câte familii ar trebui să fie împreună într-un mediu din viața la țară și să vedem care sunt sfaturile în această privință. And then I'd like to share just a little bit about my journey moving into the country and then also some of the challenges that I had. Și de asemenea călătoria mea sau mutarea mea la țară și provocările pe care le-am avut. So with that, I'll just kind of mostly just going to be going through Spirit of Prophecy quotes for a little bit here. Aș vrea mai întâi să mergem prin câteva paragrafe din Spiritul Profetic. As most of us have probably read the book, Country Living by Ellen White. Probabil unii dintre noi am citit cartea Viața la țară de Ellen White. And it's mostly just a compilation of her letters, as well as obviously some letters and statements that she's made. Este o compilație de paragrafe despre acest subiect. And so I think the takeaway ultimately here is, that Ellen White has urged us that we need to move out of the cities. Ceea ce e important să înțelegem este că sora White ne-a îndemnat de foarte multe ori să facem acest pas, să ieșim din orașe. But sometimes it feels like we hear one quote from one side that says we've got to be out of the cities, and we hear another quote from the other side that says, don't do things rashly. Dar probabil uneori se întâmplă să citim un paragraf care spune să părăsim orașele și altul care ne spune să nu facem lucrul acesta în grabă. And then we also hear quotes, and I want to go through some of these, but kind of laying the foundation. We also hear quotes about how we need to be, far away from our neighbors, but we also have to hear about how we should be working the cities. Și de asemenea avem paragrafe care spun că trebuie să fim mai departe de ceilalți oameni, să nu fim chiar apropiați unii de alții, dar de asemenea să mergem să lucrăm în orașe. And so with this, I'd like to hopefully be able to kind of make sense of some of these statements and bring some harmony to the writings of Ellen White. Și aș dori să încercăm să aducem o armonie a acestor paragrafe ca să înțelegem care este mesajul sorei White. So we kind of start off with this clear call to leave the cities. Aș vrea să începem cu această chemare de a părăsi orașele. And so I think these are not in any order of priority, but one is that we should leave because the impending destruction. Nu este neapărat o ordine cronologică, dar cred că în primul rând ar trebui să plecăm din orașe din cauza distrugerilor. And we're told that the cities will be treated the same way that Sodom and Gomorrah. Ni se spune că aceste orașe vor suferi soarta Sodomei și a Gomorei. So some of the quotes kind of early starting off really deal with this idea of what does it look like to live in a city. Și unele dintre paragrafe vorbesc despre ce înseamnă a trăi în orașe. And we read some of these quotes here about how how we see here that the cities are constantly becoming more and more difficult, and that serious troubles are before us. Se spune că condițiile de viață devin din ce în ce mai grele în oraș datorită activității marilor trusturi. And there are some statements that we're going to find about how she speaks of the cities actually being destroyed. Și ne se vorbește în anumite locuri despre modul în care aceste orașe vor fi distruse. But we can actually see in the cities just today the state of the cities that we're in, and we see how it's already has violence and crime and riots. Putem să privim la câteva exemple chiar din zilele noastre cu aceste violențe, crime, revolte din partea oamenilor. And so it's already today not safe technically in many instances to live in the cities. Deci din punct de vedere al siguranței nu este bine să locuim în orașe. We read here while appearing it says how actually Lucifer, God says that, or the Spirit of Prophecy says that Lucifer is at work in the cities. Spiritul profetic ne spune că Satana este la lucru în orașe. And so a lot of times we credit God with destruction of the cities. Și uneori oamenii pun pe seama lui Dumnezeu distrugerile din orașe. And what we find in studies, in Bible studies about God's wrath
is that it's a turning away of his protection. It's a removal of God's protection. Dar Biblia ne spune că mânia lui Dumnezeu este de fapt îndepărtarea protecției lui divine. And so what we find is that it's actually Lucifer, if we read here, who is the one who is causing these calamities. Și vom descoperi că Lucifer este acela care cauzează toate aceste distrugeri. And we find this narrative that is going to happen where all of these calamities and these changes in the environment will all be blamed, eventually, we read, on Sabbath keepers. Și apoi ni se spune că toate aceste lucruri vor fi puse asupra celor care păzesc sabatul. And so this is his motive. One is he is interested in chaos, and two is he's setting up the timeline in order to increase the tension to blame the Sabbath keepers. Deci Satana urmărește să producă confuzie și haos și apoi să învinovățească pe cei care păzesc sabatul. But it's a very clear statement that it's Lucifer who is exercising his power. Acesta este unul dintre paragrafele foarte clare că Satana este cel care exercită această putere. We read here again that if God's people had a sense of the impending destruction of thousands of cities, now almost given to idolatry. O de ar fi avut poporul lui Dumnezeu simțământul distrugerii iminente a mii de orașe, acum aproape de date la idolatrie. And I don't get into some of the visions here, but we all have probably read most of these for ourselves. She's actually seen major cities, one after another, just being destroyed as wake-up calls. N-aș vrea să citesc acum, dar sora White a văzut în viziune mai multe orașe la rând care au fost distruse. We read that the time is near when large cities will be visited by the judgments of God. Spune că se apropie vremea când marile orașe vor fi vizitate de judecățile lui Dumnezeu. So she's predicting in her visions she sees that cities will be leveled, large portions of cities will be leveled. Deci ea a văzut în viziune că multe orașe vor fi distruse, măturate. And we don't know, she doesn't say, we had one vision of New York with fireballs, but ultimately we don't know how these can come apart, how these will happen. Este o viziune cu orașul New York, dacă vă amintiți, unde mingi de foc cădeau peste acel oraș, dar nu știm exact totuși cum se va întâmpla. But what is clear is that if we look at the cities today, that some of these cities are being currently destroyed, like we look in the Ukraine, being destroyed today, right, by war. Dar dacă ne uităm chiar în zilele noastre, chiar acum actual, sunt orașe distruse cum ar fi în războiul din Ucraina. It wasn't too long ago cities were being destroyed by floods. Nu cu mult timp în urmă, anumite orașe au fost distruse de inundații. So there's this idea sometimes I think that's like, well, I'm waiting for nuclear war, I'm waiting for an act of God that destroys every city all at once. Nu este ceva de genul că așteptăm să vină un război nuclear care să distrugă absolut totul. But it's not how it's going to happen, right? We're already in the period. We're seeing cities being destroyed, and we keep thinking, I think, oh, I'm waiting for all these cities to be destroyed. Da, este problema aceasta, uneori gândim că trebuie să vedem o distrugere mondială, dar nu se va întâmpla așa, ci distrugerea are loc chiar acum prin orașele pe care le-am amintit, distrugerile care le-am amintit. We read again, he will punish the cities and places where men have given themselves the possession of satanic agencies. Spune că el va pedepsi orașele și locurile în care oamenii s-au predat stăpânirii agenților satanici. So whether it is riots, whether it is acts of God, in the sense of, I wouldn't say acts of God, but the idea of natural disasters, or whether it is war, there's reasons to leave the city. Fie că sunt revolte sau permisiunea lui Dumnezeu ca aceste orașe să fie distruse sau războaie, realitatea este că nu este bine să trăim în orașe. The next main reason is this idea of removing ourselves from the supply chain. Apoi este eliminarea dependenței de lanțul de aprovizionare. And these, this talk a couple years ago, wouldn't have had maybe the sense of urgency. Poate ceea ce spun acum în urmă cu câțiva n-ar fi avut aceeași urgență. But we saw with the pandemic, we saw with all of the restrictions, transportation issues, how fragile our supply chain is. Dar am putut să vedem în ceea ce s-a întâmplat în perioada de pandemie cum toate aceste lucruri au fost afectate în ce privește lanțul de aprovizionare. We saw how the ships are being stocked up, right? Stuff is being lost, it's being held up. We see vasele au fost blocate, n-au mai putut să călătorească. We see shelves empty. Vedem de asemenea cum rafturile s-au golit, au rămas goale. This should be a wake-up call to us, even if it doesn't happen to us directly, that it should be a wake-up call that we need to start providing for ourselves.
Chiar dacă nu ni se întâmplă în mod direct lucrul acesta nouă, dar ar trebui să fie un semnal de avertizare să ne trezim. We read that in the future, a problem of buying and selling will be a serious one. În viitor, problema de a cumpăra și a vinde va fi una foarte serioasă. Now, we understand that this is kind of two things. One is it's just supply chain problems. It's actually getting access to food. Este o problemă directă aici amintită, și anume aprovizionarea cu alimente, în mod special. But ultimately, we would understand that this deals with the Sunday law and not being able to buy or sell, even if stuff is there. Dar noi știm că are o legătură și cu legea duminicală, când nu vom mai putea să cumpărăm și să vindem. We read here that we are to get out of the cities and the country where we can obtain a small piece of land and make a home for ourselves and our children. Suntem îndemnați să ieșim din orașe, să ne cumpărăm o bucată de pământ la țară și să ne facem o locuință acolo. And how fathers and mothers with a piece of land are comfortable as kings and queens. Părinții și mamele care dețin, sau tații și mamele care dețin o bucată de pământ și o casă confortabilă sunt regi și regine. And these are just a very small piece of the quotes. There's a lot more quotes on this idea of needing to create gardens and be able to rely off the land. Sunt doar o parte din paragrafele în care sora spune să avem o grădină a noastră și să putem să ne aprovizionăm cu cele necesare. The next one is this idea of freedom of conscience. Următorul lucru este libertatea de conștiință. And we've seen what it looks like when we are in a city or we are in areas where we have to coexist with others that don't have our beliefs. Și am putut vedea ce înseamnă să trăim într-un loc sau într-un mediu în care să coexistăm cu ceilalți care nu sunt de acord cu credința noastră. I believe when we saw and again, whatever your opinion of vaccination or not, doesn't matter to me, but we saw that was an instance where some people that didn't want it were being forced to get it, and other people that wanted it felt like, hey, I'm not safe unless other people are getting it. Spre exemplu, putem vorbi despre ceva actual, despre vaccinare, situații în care oamenii, de exemplu, au fost forțați să se vaccineze, altfel erau marginalizați și cei care nu erau vaccinați nu puteau să mai trăiască în preajma celorlalți. And so this is just one example of freedom of conscience. Acesta ar putea fi un exemplu a ceea ce înseamnă libertatea de conștiință. But we understand that this is just a small item that's pointing forward to the real issue that's coming up. Dar este o problemă mică care arată spre ceva mai mare, ceea ce urmează. And so that's going to be this idea of obviously the Bible, the biblical version of Sabbath. Și bineînțeles că aici este adusă în atenția noastră problema sabatului, așa cum este prezentată în Scriptură. It says that those that are keeping the Sabbath will be proclaimed stubborn and in contempt. Aceia care păzesc sabatul vor fi numiți încăpățânați. Again here, that those who honor the Sabbath are going to be enemies of the law. Aceia care cinstesc sabatul Bibliei vor fi denunțați ca vrăjmași ai legii. And that going back, all that destruction that's happening, Lucifer will then blame on Sabbath keepers. Și referindu-ne la ce am spus anterior, toate acestea vor fi puse asupra celor care vor să țină sabatul. And so again, this concept of if we are in this tight-knit communities with people that don't align with our beliefs, we're going to have problems. Deci dacă vom fi împreună în comunități cu oameni care nu țin sabatul sau nu sunt de acord cu această problemă de credință, vom avea probleme. We read that how Satan will actually lead men to think that these calamities are because of us. Și ni se spune cum Satana îi va face pe oamenii mari să creadă că toate calamitățile sunt din cauza noastră. The next reason is this idea of protecting ourselves from temptation and from ultimately perversion. Un alt lucru este protecția împotriva ispitei și a pervertirii. And we read how the hazards of city life, Ellen White writes a huge article on this. El mai vorbește pe larg despre lucrul acesta. And just how life in the cities is artificial. Și ea ne spune că viața în oraș este artificială. Our priorities change. Priorities, what we desire, what we... Prioritățile noastre sunt mereu schimbate. And there's a lot more to this, but we can imagine everything from our diet. Chiar referindu-ne la dieta noastră, la alimentație. And whether or not we're going to fast food or not there are unhealthy habits that are formed in the cities that we just don't have that temptation in the country. Când ești în oraș, îți formezi niște obiceiuri nesănătoase, doar, spre exemplu, mergând la fast food, să mănânci fast food în aceste centre. Dar în afara orașului nu ai această ispită. We're consumed by this idea of consumerism.
right? This culture of needing to buy things and seeing stores and it's stuff that is, we're being manipulated to want these things. Și suntem manipulați, suntem îndemnați oarecum să dorim să cumpărăm tot timpul lucruri de care de fapt nu avem nevoie. Not to mention just being surrounded by immorality. Ca să nu mai amintim și de problema imoralității And perversion of God's ways. Și pervertirea căilor lui Dumnezeu. And I think there's a bigger piece of this is a lack or a loss of empathy and sympathy. O altă problemă serioasă este lipsa de iubire sau de empatie. This actually image was taken from a video where this lady was, her family was all in on it, and her family is actually right here pretending to be homeless people. And we're sitting on her way home from work. Este luată dintr-un video unde doamna care vine de la lucru, de fapt, cei de pe jos sunt membrii familiei ei și pretind, de fapt, să fie săraci. And there's a series of these different ones like this we find where we don't even look. Homeless people and those on the streets are they're not even human to us. De multe ori pentru noi, cei care sunt pe străzi, în felul acesta nici nu mai sunt oameni pentru noi, nu mai reprezintă nimic. And so how are we getting this numb to life? And it's because it's just everywhere in the cities. Lucrul acesta îl vedem tot timpul în orașe și aproape că suntem desensibilizați. We read here that the gratification of unnatural appetite led to Sodom and Gomorrah, the destruction of Sodom and Gomorrah. Satisfacerea poftei nefirești a dus la nimicirea Sodomei și a Gomorei. And how indulgence and appetite and passion is the foundation for Sodom and foundation for Babylon. Îngăduința, apetitului și a pasiunii au fost la temelia tuturor păcatelor și este la temelia Babilonului. So, if we can remove ourselves from this constant bombardment, we'll just be in a better, be in a more protected state. Dacă ne-am putea feri de tot acest bombardament nesănătos, am putea să fim protejați de lucrurile acestea. And this moves into mental and physical health. Și apoi avem de-a face cu sănătatea fizică și psihică. So I spent the last month out in the countryside. Am petrecut ultima lună într-un mediu natural, la țară. And about the last 3 weeks back in the city. Dar ultimele 3 săptămâni am fost din nou în oraș. And I can tell you, life was so different, and the way I feel is so different. Și pot să vă spun că viața e așa de diferită și modul în care mă simt este atât de diferit. I think it's just this idea that in the city we have different lifestyles, and also different, what we see changes us. E faptul că în orașe avem de-a face cu un anumit stil de viață și ceea ce vedem ne schimbă, ne transformă. Ellen White has a quote, says, "Shut up within the four walls, they feel imprisoned in their own rooms." Spune sora White, închiși între 4 pereți, adesea au sentimentul că sunt deținuți în camerele lor. And they look out a window and see nothing but houses. Când privesc pe fereastre, ei nu văd altceva decât case, case și iar case. This is engineered, right? Lucifer is trying to remove any visible sign of God. Lucrul acesta de fapt este planificat pentru că Satana încearcă să ne abată atenția de la tot ce este sfânt și dumnezeesc. It was not God's purpose that we're crowded in cities. N-a fost planul lui Dumnezeu ca oamenii să fie aglomerați în orașe. We read that we need to be going back into God's original plan. Și ni se spune că ar trebui să ne întoarcem înapoi la planul original al lui Dumnezeu. The physical surroundings in the cities are a peril to our health. Mediul înconjurător în oraș este adesea un pericol pentru sănătate. It's just all it's the infrastructure, it's the water that are coming through the pipes, it's everything. The entire system is unhealthy. Întregul sistem și toată infrastructura este nesănătoasă. It's this kind of, when we look up, what do we see? In the cities we see buildings and skylines. Dacă suntem în oraș și ne uităm în sus, nu vedem altceva decât zgârie nori sau blocuri. In many instances there's advertisements and subliminal messages that are being pushed towards us. Sau tot felul de reclame și mesaje subliminale care ne sunt oferite. But this is what God intended us to see when we look up. Dar asta vrea Dumnezeu să vedem atunci când privim în sus. Skyscrapers are Lucifer's redwood trees, essentially. Zgârie norii sunt invenția lui Satana, de asemenea. By beholding the scenes of nature, the works of the Creator, and by studying His handiwork, imperceptibly, you will be changed the same image. Contemplând scenele din natură, lucrările Creatorului, studiind lucrarea mâinilor lui Dumnezeu, vei fi schimbat pe nesimțite în același chip. The Bible tells us the same thing. By beholding, you become changed. Biblia ne spune de asemenea, privind suntem schimbați. And the next one is the idea of how this impacts spiritual health. Și apoi este ideea despre cum ne afectează din punct de vedere spiritual. We read that
those that remain in the cities unnecessarily do so at the peril of their own soul's salvation. Cei care rămân în orașe în mod nenecesar fac lucrul acesta cu riscul de a-și pierde mântuirea sufletului lor. So this is no longer just a preference. This now becomes a salvational issue. Deci nu este doar o preferință, ci este o problemă de mântuire. Now, again, we can keep reading here how we compare the earnest effort made to obtain things of this earth with the inefficient effort to gain spirituality and heaven's treasures. Și sora Ai compară următorul lucru: efortul nostru este apatic, slab și ineficace de a câștiga spiritualitatea. And how we read here that had Lot hastened to the Lord, as the Lord desired him to, his wife would not have become a pillar of salt. Dacă Lot s-ar fi grăbit așa cum a dorit Domnul, soția lui nu ar fi devenit un stâlp de sare. And then she warns us, Lot had too much of a lingering spirit. Lot avea un duh prea zăbovitor. Let us not be like him. Să nu fim și noi ca el. So we've lost the sense of urgency. Deci noi am pierdut simțul urgenței. We read, come out from among them and be ye separate. Ni se spune: ieșiți din mijlocul lor și despărțiți-vă de ei. And God will receive us. Zice Domnul, și el ne va primi. Instead of dwelling where we can only see the works of man, we should be we read here, in the quietude and peace of nature. În loc să locuim într-un loc unde poate fi văzută doar lucrarea omului, noi ar trebui să fim într-un loc liniștit unde putem vedea liniștea și pacea naturii. You see, look up to the blue sky, unobscured by the city's dust and smoke, and breathe in the invigorating air of heaven. Priviți cerul albastru neînnegurat de praful și fumul orașelor și respirați aerul înviorător al cerului. And again, most of us already heard this, most of us already know this. I kind of want to just kind of go through these quotes, and then a few more specifically for families. Poate unii ați auzit deja despre lucrurile acestea, unii nu, dar aș vrea să merg acum și la subiectul familiei. It says, let the children no longer be exposed to the temptations of the cities which are ripe for destruction. Copiii să nu mai fie expuși tentațiilor orașelor care sunt gata să fie distruse. And Ellen White writes, how do you regard the souls of your children? Și sora White întreabă: cum aveți grijă de sufletele copiilor voștri? There is not one family in 100 who will be improved physically, mentally or spiritually by residing in the city. Nu există nicio familie din 100 care să se îmbunătățească din punct de vedere fizic, mental sau spiritual dacă locuiești în oraș. And how we are to take our children away from the sights and the sounds in the city, right? It's all the same message. Același mesaj se repetă: să-i luăm pe copiii noștri departe de sunetele și zgomotele orașelor. And how better than any inheritance of wealth is give them noble character and body and sound mind. Și ca cea mai bună moștenire să le dăm un trup sănătos și o minte echilibrată. And how we will return to simpler methods, and that will be appreciated by the children. Și apoi despre revenirea la metodele mai simple care va fi apreciată de copii și de tineri. And so think about what it looks like, what a family life looks like in the city. Și apoi gândiți-vă cum arată o familie care locuiește în oraș, versus what a family life can look like in the country. comparând cu o familie care locuiește la țară. Okay, I think all of us understood all that and got all that already. So the things that I'm coming to now is I'm saying, okay, I'm fired up. I want out of the city. We're like, I want gone. But there's a lot of questions that I still have. Bun, acum aș vrea să ne gândim la o altă problemă. Poate am înțeles ceea ce am citit și vrem neapărat să plecăm și noi în orașe, dar ce trebuie să facem? So I think of there's these things that we need to be warning the cities. Pentru că noi de asemenea trebuie să avertizăm orașele. Right? And then there's different quotes, because I never researched it for myself, to be honest with you. Like I just heard people say, no more than 2 families, got to have this in the city, got to have that. And then the other person says something completely different. I just keep hearing all these different interpretations. Se întâmplă să aud foarte multe interpretări despre ce ar însemna problema aceasta și unii spun că ar trebui să fie mai puține familii într-un loc, să nu fie prea mulți adunați într-un loc și tot felul de alte lucruri. So I want to understand, okay, what does it actually say about what our role is for the cities? Deci aș vrea să înțelegem exact ce înseamnă sau care este rolul nostru legat de plecarea din orașe sau lucrarea în orașe. And so we must make wise plans to warn the cities. Deci mai întâi trebuie să facem planuri înțelepte pentru a avertiza orașele. But at the same time, not be contaminated by them. În același timp să nu fim contaminați de ele. God's messenger said, the messenger of God, shall the cities not be warned? Solul lui Dumnezeu a spus: oare nu trebuie avertizate orașele? And the answer was yes,
but not by God's people living in them, but by them visiting them. Da, dar nu de oameni ai lui Dumnezeu care locuiesc în ele, ci care le vizitează. And so this starts to kind of almost start making some limitations on where the land would be. Și pare că sunt deja niște limite cu privire la locul în care vom alege locația. So thinking through this, you would then say, okay, well, I need to be within a short distance of the city to warn them. Gândindu-ne la lucrul acesta, vom lua în calcul să nu fim la o distanță prea mare de orașe. And so it starts becoming hard for me to think through, okay, well, where's the right area? Where should I actually be? Și apoi poate ne punem întrebarea unde ar trebui să ne localizăm. We read that we must follow Enoch's way of working the cities but not dwelling within them. Și suntem îndemnați să urmăm calea lui Enoch, care spune că lucra în orașe, dar nu locuia în orașe. And so I think what started to become clear to me is none of this was contextual. I had no context for these statements. Și ceea ce încep să înțeleg este că aceste paragrafe nu trebuie luate separat, trebuie luate în contextul lor. And so I wanted to understand, what did she mean by working the cities? Și acum trebuie să ne punem întrebarea ce înseamnă a lucra orașele. And ultimately, what I start to understand is there's a lot of different types of labor. Și când am început să studiez mai mult, am văzut că sunt mai multe feluri de activități. Let's see here. So here we hear, repeatedly the Lord instructed us that we are to work the cities from outpost centers. În repetate rânduri, Domnul ne-a instruit că trebuie să lucrăm în orașe din centre aflate în afara lor. And then all of a sudden I was like, I don't actually really, if I'm being honest, know what an outpost center was. Și ca să fiu sincer, nu știam ce este acela un centru în afara orașului. So that took me on another tangent of learning what an outpost is, which we'll get into, I guess. It says here that in the cities we are to have houses of worship as memorials to God. Ni se spune că în oraș ar trebui să avem case de închinare sau biserici. And we also, there's another quote we find that we're also to have restaurants in the cities. Și un alt citat ne spune că ar trebui să avem restaurante în orașe. The quotes here come in a little bit. And we also should have schools if there are people that can't leave the city. We need to have schools for their children. Și de asemenea să avem și școli pentru copii, pentru părinții care nu pot pleca încă copiilor din orașe. So those are the only three things we ever see mentioned, and I'll bring those quotes up in a second. Deci doar aceste trei lucruri sunt amintite. Everything else needs to be outside of the city. În rest, toate instituțiile noastre ar trebui să fie în afara orașelor. So that's publication of literature, healing the sick, and training. Instituții pentru publicare, vindecarea bolnavilor sau formarea lucrătorilor. We read, our restaurants must be in the cities, otherwise those they wouldn't be able to reach anybody. Restaurantele noastre trebuie să fie în orașe, deoarece altfel lucrătorii din aceste restaurante nu pot să ajungă la oameni. So there's, again, more questions kind of come into this, like, what does that mission look like? And Ellen White does actually start mentioning about people that are in the cities, working the cities. She usually refers them as single individuals or maybe some couples. She never mentions families working the cities. Și din nou se pune întrebarea aceasta, ce înseamnă de fapt ceea ce am citit, pentru că Elena vorbește despre anumiți indivizi care lucrează singuri în orașe și vrem să înțelegem cum are loc lucrul acesta. Not that are living in them, I should say. Care de fapt nu locuiesc acolo. And she says here that we are to find land that is in rural districts with easy access to the city. Spune că ar trebui să găsim terenuri în apropierea orașelor cu acces ușor spre orașe. But again, I think the context needs to be, this is around this idea of having a publishing house or having these different ministries that need to be in proximity to the city. Și felul în care trebuie să înțelegem acest lucru este, de exemplu, pentru casele de editură care ar trebui să fie totuși în apropierea orașelor. But we understand that in modern day publishing houses are actually media centers. De fapt, în zilele noastre moderne, casele de editură sunt centre media. And so, if we are a YouTube channel, we're technically a publishing house to a degree. Dacă avem un canal de YouTube, de fapt suntem ca o casă de editură, într-un anumit fel. Look, I'm not here giving all the answers. I just want to raise a lot of questions and make you guys go and figure this out as well, right? Nu vreau neapărat să vă dau toate răspunsurile la ceea ce am studiat, dar vreau ca să vă provoc să mergeți să studiați aceste probleme. But what I think comes really clear to me was we need to understand what our mission, what is the mission that God gave us to do. Însă ceea ce aș vrea să înțelegem este care e misiunea pe care Dumnezeu ne-a încredințat-o. And so I think before we go and find land in the country, before we go leave the city, we should probably think about, well, God, what are you calling me to do?
Și înainte de a merge să găsim, de a începe să căutăm un loc în afara orașului, ar trebui să-L întrebăm pe Dumnezeu, Doamne, ce vrei să fac eu mai întâi? And once we have a very clear impression that God has made very clear what His plan is for us, Și odată ce vom avea o impresie clară cu privire la ceea ce Dumnezeu vrea să facem, we should be thinking about who is it specifically that I'm here to serve. apoi ar trebui să înțeleg în mod special ce ar trebui să fac, cum să slujesc. Because Ellen White talks about, serving the poor. She also, with treatment centers and things like this, she also talks about serving the rich with restaurants. Pentru că Soraya vorbește în unele locuri să slujim celor săraci prin anumite metode și apoi se zice să slujim celor bogați prin restaurante, de exemplu. And so I think the takeaway from this is, I believe we need to understand, really spend the time until God impresses upon us what our mission is, figure out who we're going to serve, and then I believe the property or the location of where to serve them will be much more obvious. Și cred că modul în care ar trebui să așezăm aceste lucruri este mai întâi să înțelegem care este lucrarea pe care trebuie să o facem, unde trebuie să slujim și apoi vom ști și cu privire la ceea ce trebuie să facem în privința mutării din oraș. And as I started looking at this idea of, what is an outpost center, Gândindu-mă la această idee de centre în afara orașului, is Ellen White starts to put the pieces together that an outpost center is any center that is ultimately ministering, but also that's where you're staying. So it's a homestead plus a ministry that is in line with the Lord's work would be an outpost center. Elena vorbește despre aceste centre ca fiind locul în care lucrezi și de asemenea locuiești. Adică e împreună și locuința ta și locul tău de muncă. So I've been I'm going to skip over some of this stuff here. There's a lot of questions about, here, I'll leave it to here, but there's a lot of questions come up. Sunt foarte multe întrebări care se ridică. The piece on this is going to be, what about the poor? Like, what's God's plan for them? Și am vrea să vedem care este planul lui Dumnezeu pentru oamenii săraci. We read how the poor are crowded to find homes. If they could get out of the city and have livelihood, it would be good for them. Dacă cei săraci acum îngrămădiți în marile orașe ar putea găsi case la țară și ar putea câștiga și ei traiul. And how that those that are accustomed to city life, if they were to come to the country, it would seem like heaven. Și pentru cei care locuiesc în orașe, dacă ar merge la țară, pentru ei ar fi ca și cum ar fi în ceruri. And so this starts to change again my perception of what I was looking for from a homestead, from a building an outpost. Și din nou începe să-mi schimbe viziunea cu privire la ceea ce înțelegeam eu a fi un centru în afara orașului. And if I'm being honest, my early versions of what I thought leaving the city meant Și este diferit de ceea ce credeam anterior despre a părăsi orașele. Was essentially getting as far as I could and building all of my self-supply, off-grid systems. Pentru că ideea mea era să mă duc cât mai departe de oraș și să-mi creez un loc acolo în care să fiu total independent. But then in the back of my mind I kept hearing we're not to be a light under a bushel. Light under a barrel, under a candle that's hidden. Ok. Ok, da, mulțumesc. Dar ni se spune de asemenea că noi nu trebuie să fim o lumină ascunsă sub obroc. And so, again, you start seeing all these kind of conflicting ideas and concepts, and that's why ultimately you find out, and I have some more quotes in a little bit, how any plans of our own are not adequate. Și văzând aceste citate aparent care se contrazic, vrem să înțelegem totuși care este planul lui Dumnezeu, care este voia lui. So, again, we should be thinking about not just how can we go save ourselves in the woods. Deci n-ar trebui să ne gândim doar la un plan de supraviețuire pentru noi înșine în pădure, but how can we ultimately form communities? Dar în mod sigur vrem să vedem cum am putea forma niște mici comunități. And I'm going to skip over some stuff here. Voi trece peste anumite idei, gânduri. So I start telling everybody this idea of communities. Și am început să le spun oamenilor despre comunități. And I have this idea that, and I'll explain real quick the backstory of this. Și am să încerc să vă explic puțin istoria acestui lucru. So I was living in San Diego in California. Am locuit în San Diego, California. And I had this desire to get out of the city. Și aveam dorința aceasta de a părăsi orașul. And so I did. I got out of the city. I bought some land. I had a garden, a fruit forest. I built tiny cabins. Și într-un final am reușit să părăsesc orașul. Aveam acolo o grădină, aveam livadă, aveam
What do you say that? Yeah. Homesteaded. Ah, Yeah. ok. Tot ce îmi trebuie să mă descurc singur, independent. But what I recognized was a year, 2 years are into this project, and I actually really enjoyed it. I probably had the most fun those 2 years. Și au trecut 2 ani și m-am bucurat oarecum de ceea ce făcusem acolo. But if I looked back at my years, at my time, and I thought, what am I actually achieving? Dar uitându-mă înapoi acum mă gândeam pe cine păcălesc aici. I realized that it took all of my time to run the farm. Și mi-am dat seama că tot timpul meu îl investeam doar pentru ca să întrețin locul acela. And I wasn't making any new money, Nu făceam niciun ban în plus and I wasn't doing any ministry. și nu făceam nicio lucrare. And so it dawned on me that I was trying to think like, how can I want to, still be a businessman, and I want to be a missionary, and I want to run this farm. Like, how do I wear all three of these hats? Și mă întrebam în mintea mea cum pot să fiu și misionar, să am și un business, să am și grădina aceasta, ferma aceasta. And that's what this idea came to me that there needed to be some sort of creative solution to fill all the different roles in order to live in the country. Și apoi mi-a venit ideea că ar trebui să fie o soluție prin care să pot să îndeplinesc toate aceste lucruri și să fiu la țară, dar să fac lucrurile așa cum trebuie. And it feels like I've had different periods in my life where all I did was make money, and I did no ministry and wasn't outside. Și părea că am diferite perioade ale vieții, adică o perioadă în care făceam doar bani și nu făceam nimic altceva. And then I just lived outside, and I made no money, and I also did no ministry. Și apoi am ieșit din oraș, acum nu mai făceam bani, dar nu făceam nici lucrare. And then the first year here, all I did was work on courseware and study, like do all the research that I knew I needed to have done throughout my life. And I spent, ultimately years just studying spiritual prophecy and what also other, ultimately what we studying to show myself approved, essentially. Și apoi, pentru un an de zile, m-am dedicat studiului și am studiat toate acele lucruri importante din spiritul profetic și am făcut lucrul acesta o perioadă mai serios. The conclusion I came up with ultimately is I can't do it all myself. Dar concluzia mea a fost că nu pot să fac toate aceste lucruri. And so my thought, this kind of brings me this idea, I said, okay, I want to form communities. Și apoi mi-a venit ideea că ar fi bine să formăm niște mici comunități. And so I had stumbled into co-living years ago, way before this idea to even move to the country. You've been stuck? Co-living? Co-living? Ah, ok. Și am început să văd lucrul acesta, ce înseamnă să conviețuiești cu altcineva. And co-living ultimately is a kind of a product that the spiritualistic community has given us, for the most part. The hippies gave us communes. E ceva asemănător cu ceea ce fac cei hippie, dacă ați auzit, grupurile acestea hippie. And somehow in my head, I understand how we were given the health message, and the Buddhists stole that. Și noi care aveam mesajul nostru, de fapt budiștii au luat mesajul acesta. And the Buddhists came up with the communal living, and I kind of wanted to steal that somehow. Și pentru că au luat ei mesajul acesta, acum ei veneau cu ideea de conviețuire, adică a conviețui împreună, comunități. So again, I would tell people I had this idea, and I would immediately get these responses that Ellen White says that's not how we're supposed to have it. Și apoi spuneam lucrul acesta, dar oamenii veneau și mă contraziceau că nu așa ar trebui să fie. And so I wanted to understand, what does Ellen White actually say about communities? Și apoi am vrut să știu mai exact ce spune sora White despre a trăi în mici comunități, colonii. Now to be clear, Ellen White says that we are not to colonize. Acum trebuie să înțelegem și faptul că Ellen White nu ne încurajează să ne colonizăm împreună, să fim prea mulți într-un loc. And she gives a warning that the disciples followed their inclination to remain in Jerusalem, and the persecution was permitted to come upon them. Când ucenicii au urmat înclinația de a rămâne în mare număr la Ierusalim, a fost îngăduit să vină asupra lor persecuția. And then they got scattered. Și apoi au fost împrăștiați. And so I started looking at this. What does it mean to colonize? What does the word colonize mean? Și apoi am încercat să văd mai mult ce înseamnă a coloniza. And it's ultimately a large-scale population movement. Și este de fapt mișcare demografică pe scară largă. And so we find out that the disciples were all cluttered in Jerusalem. Și descoperim că ucenicii au fost toți adunați împreună, erau toți adunați într-un singur loc în Ierusalim. But they were called to disperse and to spread the message out all over the known world. Dar apoi au fost chemați să se împrăștie și să ducă mesajul în toată lumea. And so those that use the text don't colonize together are not understanding the scale. Deci cei care spuneau nu vă colonizați, nu veniți împreună în felul acesta, nu înțelegeau lucrurile. So the context of that would mean, let's not all stay in Romania. Some of us need to go to Africa or India. That's literally what colonization means. Deci colonizare înseamnă să nu stăm toți în România, dar să mergem și în afară, de exemplu în misiuni, în alte țări.
So if we want to follow advice about not colonizing, it means we are to go and find places where the message is not being provided and be there. Deci pentru a nu ne coloniza împreună, trebuie să mergem și să găsim zone albe în care putem să răspândim mesajul. So we also read this here that it is not the purpose of God that people should colonize together in large communities. Nu e planul lui Dumnezeu ca poporul său să formeze colonii sau să se îngrămădească în centre mari. We read here that they should be representatives and missionaries, and ultimately they shouldn't be hiding together. Ei ar trebui să fie reprezentanții lui Dumnezeu și misionarii lui, să nu se ascundă, să fie în mijlocul oamenilor. But we need to understand the context of this was she's referring to, in this, if we actually read the entire letter, she's referring to Battle Creek. Dacă citim toată această secțiune, vom descoperi că ea făcea referire la Battle Creek. And then we read here what the impact was and why we weren't to colonize. Și apoi vom vedea care era impactul, de ce ei vreau să se colonizeze acolo. And it's this whole idea how, if there's big trees that are casting shade, the smaller trees can't grow. Și sora spune că dacă sunt copaci mai mari care fac umbră celor mici, cei mici nu vor crește. And so this is why she's saying that we need to have people be transplanted into other communities in order to grow and thrive. De aceea spune ea, trebuie să fie oameni care să fie transplantați în alte zone pentru ca adevărul să poată fi răspândit. There's an interesting quote, many of the members are dying spiritually for the want of this very work. Mulți dintre membrii mor spiritual din lipsa acestei lucrări. And so this is the reason that Ellen White says that we should not make Adventist cities. We shouldn't make, all of the no more. This is the reason, because it has a few leaders and everybody else is like, oh, well, they're doing the work. I can just. De aceea sora spune să nu formăm orașe de adventiști, cum este un exemplu Loma Linda, pentru că lucrul acesta nu este bun în planul lui Dumnezeu. So this message again is to large churches. Și apoi se vorbește împotriva bisericilor mari. And we read here, do not crowd into one place, making the mistake that has been made in Battle Creek. Ni se spune să nu înghesuim într-un singur loc făcând aceeași greșeală care a fost făcută în Battle Creek. Because there's a lot of places that God wants you to be at. Pentru că sunt multe alte locuri în care Dumnezeu vrea să fim. But what gets me is that this is the quote that is given to me when I say, hey, we need to come together and start forming communities. I'm told, we're not to colonize. Ellen White says that's a horrible idea. Acest citat îmi este adus atunci când spun că ar trebui să formăm mici comunități. Și spune, n-ar trebui să facem lucrul acesta. And they say, we shouldn't be like Battle Creek. So I researched it. Well, what are we talking about? Like, how many people were in Battle Creek? Oamenii spun, n-ar trebui să facem ce au făcut cei din Battle Creek. Și apoi totuși pun întrebarea, dar câți oameni erau acolo în Battle Creek? She was saying how large number of people wanted to settle there because there was an active community. So they just want to go where there was an active community. Mulți oameni spune că vreau să se stabilească acolo pentru că deja era o comunitate formată. And she says here again, many families, she calls them. Și Ellen White vorbește despre multe familii. Many families in Battle Creek, many families in Oakland. Multe familii care au vrut să se stabilească în Battle Creek. So I found a letter that actually quantified how many families are many families. Și apoi am găsit un loc în care sora White amintește de fapt câte familii erau între acele multe familii în Battle Creek. This isn't 2 or 3 families, it's not 10 families, it's 100 to 200 families. Nu sunt 2-3 familii sau 10 familii, ci erau între 100 și 200 de familii. And that's how many were going to leave Battle Creek after she came in and said we shouldn't be colonizing here. That's how many people were going to leave. That's not even the total number of Battle Creek. Și aceștia trebuiau să părăsească locul acela. So if someone tells me we're not to colonize, I say I agree with you. We should not have hundreds of families together in the same location. Deci dacă cineva mi-ar spune că nu e bine să ne colonizăm, eu voi spune da, înțeleg, pentru că n-ar trebui să fim sute de persoane în același loc. But we can't take this out of context and say that everybody needs to be one family out in the woods there, one family out in the woods there. Dar nu putem lua acest paragraf și să tragem concluzia că ar trebui să fie o familie aici și o familie acolo. Împrăștiați. But there's a quote, and the quote says that 1 or 2 families should go together. Pentru că este un alt paragraf care spune una sau două familii la un loc să meargă împreună. But again, if we read the entire letter, she's talking about evangelists. That if I'm going to go to Uganda, that I should be going with 1 or 2 families. Dar din nou în scrisoarea aceasta Sorai vorbește despre una sau două familii, de exemplu dacă ar fi să mergem în Uganda sau într-un loc de misiune. So this isn't limiting, this is increasing. Don't go one person individually. If you're going to go, you should go with a family or 2. Deci nu este o limitare, ci este de fapt un ajutor să meargă două persoane, două familii. But then I always hear the other quote. And the other quote is, 2 or 3 families, but they need to be a couple miles apart from each other. Apoi este un alt paragraf care spune 2 sau 3 familii, dar la oarecare distanță una de cealaltă.
And again, I don't like when people take things out of context. And so especially because I was just naive enough to just accept this is what somebody said, Ellen White said, and I just like, oh, okay, I guess that's the rule. Și nu-mi place să iau lucrurile afară din context, pentru că așa s-a întâmplat. De multe ori, mulți mi-au spus că asta spune sora White, au interpretat cum au crezut ei. And so I was happy that I actually looked these verses up, read the entire letter, and figured out what the context actually meant. Și am căutat să văd exact ce spun aceste paragrafe și am citit toată secțiunea în întregime. And in this one here, she says that it's not good for two or three families who are married, who are interjoined by marriage. Și ea spune că nu este bine pentru 2-3 familii care sunt căsătorite deja. And the whole article is talking about this idea of how it's hard for, if you have a bunch of cousins and a bunch of different sets of parents, how hard it is for them to kind of overlap over the top of each other and giving different advices and kind of how the families need to have some separation. Și apoi vorbește despre o familie mai extinsă în care sunt mulți verișori și părinți și rude și cum va fi greu ca ei să conviețuiască împreună și ar trebui să fie oarecare distanță între ei. So her exact advice is, it's not the best policy for children of 1, 2, or 3 families that are connected by marriage to settle in the same location. Deci sfatul ei nu este cel mai bun pentru 2-3 familii ca să se stabilească într-un singur loc. Înrodite, mulțumesc. Because there's a different dynamic that happens with the aunts and the meddling of different family members. Pentru că este o problemă legată de felul în care ei vor relaționa unii cu alții. And she goes into it how, about how these families, but the close relationship with several families brought into constant intercourse has a tendency to break down the dignity. Relația strânsă și constantă a câtorva familii are tendința de a rupe demnitatea ce ar trebui să fie menținută în fiecare cămin. The next thing I thought was like, well, what is a family? And I know I just keep asking, keep going down and down. Like, what is a family defined as in the 1800s? Și următoarea întrebare a fost, dar ce este o familie? Cum e definită familia? So, the average family size, right? Mărimea unei familii, mediu vorbind, was 7 to 8 children. Sunt And I only know one buddy of mine that's got that many kids. 7-8 copii, dar nu cred că e cineva aici cu 7-8 copii. So, if we look at what that family looks like, deci dacă vrem să vedem cum arată acea familie, right? It's kind of a lot of people. Sunt destul de mulți oameni. Right? And then you add in the parents and the grandparents because back then we didn't have such diverse, people weren't just on their own, families lived together. Și apoi dacă e să adăugăm și bunici și străbunici sau știu eu, pentru că mai de mult oamenii trăiau toți împreună în familie. So your parents and your grandchildren, they all lived together. Părinți, nepoți, cu toții erau împreună. So two families, we're looking at like 24 people. Deci dacă ar fi două familii de felul acesta, ar fi 24 de persoane. So when she's even talking about 2 or 3 families, this is the amount of people that she's actually talking about in her context for that day and age. Și în contextul ei, când spunea lucrul acesta, 2-3 familii, ar însemna 40 de persoane. And so, while I believe, just to be clear, that Ellen White is a prophet from God, she's the Lord's messenger. Deci ca să fiu clar, eu cred că Ellen White este profetul lui Dumnezeu, este mesagerul lui. And I believe the spirit of prophecy is on the exact same par as, say, Paul or Moses. To me, there's no difference. If God is speaking, that's God's word. Și spiritul profetic e exact ca și Moise, ca ceilalți profeți ai Bibliei. All I want to do is make sure that I'm not like the Jews that were obeying the letter of the law, but not understanding the intent of the law. Dar nu aș vrea să fiu ca evreii care ascultau de litera legii, dar nu înțelegeau spiritul legii. Because when I look at what modern families, with the exception of my buddy over there, look like, many of them are very small. Pentru că atunci când mă gândesc la ce înseamnă familia modernă de astăzi, bineînțeles, familiile sunt mult mai mici. And the other thing is that many of these families are actually even splitting up. Și multe dintre aceste familii, din păcate, se destramă. And so the reality of the world that I'm looking through when I'm saying I want to form communities is different. Deci, felul în care văd eu formarea de mici comunități este diferită de ceea ce crede sau ce spune lumea. I also believe that we are at a time where we need to start thinking about what the shaking will look like. Și cred că suntem într-un timp când ar trebui să înțelegem de asemenea cum va avea loc zguduirea. Luke tells us that when the shaking happens, that there are going to be families that are split apart. Luca ne spune că atunci când va veni zguduirea, multe familii se vor distruge, vor fi destrămate. Right? And so it doesn't even have to wait to the shaking. It's any time that a family, some want to be Christians and others don't want to follow Christ, and that has that rift. Și nici nu trebuie să așteptăm momentul acela, pentru că deja astăzi, în familiile în care unul vrea să-L urmeze pe Dumnezeu și altul nu, deja există probleme și se destramă. But I'm looking ahead and I'm saying that I don't think that we have that many more years until the shaking happens.
Vreau să spun că nu cred că vor mai fi mulți ani până la zguduire. So, where do they go? Și unde vor merge? Ce vom face? And how sustainable is it, even if they had the money to go get land, do they have the knowledge, right? And are they going to be so consumed in that they won't be able to work the cities and actually be able to do what God has called them to do? Și cum vor proceda? Vor putea ei să se autosusțină? Vor avea bani suficienți? Vor putea să lucreze și în oraș în același timp? So in a large degree, the mission or what's placed on my heart is less about, if you've got a full family and you can fend for yourself, then you're already good. But what about the orphans, the widows, those that are going to get kicked out of families, right? Those that aren't going to have the skills, to even practical skills, to be in nature? Dacă tu și familia ta vă descurcați, este bine, dar ce facem cu cei care sunt orfani, săraci, cei care nu au posibilitatea să facă lucrul acesta și n-au nicio instruire în privința aceasta? So I believe that there's those that are going to be thinking about themselves, and that's okay. If you've got a big family, you've got to be thinking about yourself. Sunt unii care se gândesc mai mult la ei înșiși și familiile lor pentru că poate au o familie mare și ok. But for me personally, I'm really interested in what is the infrastructure needed to support the shaking. Dar pentru mine problema se pune altfel. Vreau să știu ce infrastructură am nevoie ca să susțin pe cei care vor fi zguduiți în felul acesta. I don't have the quote in this slide deck, but Ellen White says that we all need to be Josephs and Daniels. Nu am paragraful aici, dar el mai spune că ar trebui să fim cu toții un Iosif și un Daniel. And I believe that it is God's will that we are looking ahead and thinking, if that's how He is impressing upon our heart, like, should I not only have my place, but should I have a few extra little tiny houses on my land? That when the shaking happens, that I have places to receive people, not just for myself. Și cred că Dumnezeu vrea să gândim în felul acesta, adică gândindu-ne la timpul de strâmtorare și la ceea ce va urma, să avem nu doar ceva pentru noi și familiile noastre, dar ceva în plus pentru cei care vor veni, poate ca refugiați. So the takeaway from this one is, how do I modernize my viewpoint of what a community looks like and what a family is? Deci cum pot să armonizez corect acest gând de ceea ce înseamnă o comunitate de familie? And so that's După cum spune Ellen White. Really, my whole thought is, like, what does that look like? Și cum arată lucrul acesta practic? I think it's interesting how we need to be in a different mindset of servitude. De asemenea, trebuie să avem o anumită mentalitate de a face lucrul acesta. We read here that there's just we see here the angels must be seeing the end approaching, and those that claim to have knowledge of God are really not operating as if they understand the times we're living. Și se spune că îngerii, văzând că se apropie sfârșitul, iar cei care pretind că sunt slujitori al lui Hristos și îl cunosc pe Dumnezeu, nu cooperează, nu se pregătesc pentru lucrul acesta. And we read here that so this is a different quote. I'm not going to start into this theme right now. But so here's, I guess, I want to share something with you guys, and this is just something I've been working on. Aș vrea să vă mai împărtășesc ceva, un lucru asupra căruia am lucrat. And so it's this idea of Advent homestead. So it's home here. Oops. I can just go over here, my local host. So I've been essentially compiling everything, all of this that we've been talking about, I've been compiling into a website of resources. Tot ce am studiat acum am compilat și am pus într-un website pe internet. And the idea of this is I want to start a network or a community that starts to look at families, even if they're hundreds of miles away from each other, kilometers away from each other, as one unit. Și vreau să ajut familiile, chiar dacă locuiesc la distanțe mari unele de celelalte, să fie ca o rețea prin care ei să fie totuși uniți. And how do we actually start looking at what our economy should be looking like, looking at what our connectivity should be looking like in this larger setting? Și să vedem cum ar trebui să arate comunitățile noastre și lucrarea noastră, activitățile noastre în acest sens mai larg. There's a quote from Ellen White here, and it's not translated, but it says that we should lay plans for the advancement along the line, and that we should rally the work to unite our efforts. Now she's referring also to the combination between institutions and churches, but if we look at the general context, she's talking about the institutions as individuals, right? Collective individuals. El mai vorbește aici despre instituții care să lucreze împreună, colectiv,
Și spune cum ar trebui să plănuim și să facem astfel de planuri în aceste privințe pentru a uni eforturile noastre. And so this platform is essentially it's a way to start connecting together institutions, homesteads, and how we actually plot those against where the cities are at, what efforts are being there. Essentially, it's what I used to do in the military. I'm kind of turning a platform to manage efforts in the cities and to see, okay, well, I'm not going to set a medical missionary center here because it's within one here, and it looks like there's a gap, right? There's no blue out here, wherever, right? I'm just kind of generally. So I'm going to put a blue there because there isn't one. Okay, can you summarize a bit? The short of it is, what if we had a structured plan for where we put our homesteads and outposts? Cum ar fi să avem un plan clar cu privire la modul în care ar trebui să ne stabilim locuința noastră și locul nostru, dar totuși să fim în legătură cu toți ceilalți. And so this is kind of a platform where you can actually start browsing different homesteads and seeing what opportunities are available on them. So right now I only have one loaded in because I haven't actually populated this out yet. Și aici este o platformă unde puteți să vedeți cum se poate face lucrul acesta în mod practic, cum se poate avea un astfel de loc. We can say, here's my land, and this is the stage I'm at. I'm looking for people to help me come install X or help build this. And it becomes a directory for opportunities like barn building. Dacă, de exemplu, am un loc, un teren și vreau să construiesc ceva acolo pe teren, pot să chem ajutorul altor oameni ca să vină să mă ajute să fac lucrul acesta. Like what can we learn from the Amish? De exemplu, ce am putea învăța de la Amish, grupul acesta religios Amish. A full guide, and so a lot of these, I've kind of been spelling out a lot of this more about, what is an outpost and all the quotes, and kind of this is actually a more up-to-date version than, I just don't have this one translated. Și aici e vorba despre ceea ce reprezintă un centru în afara orașului și toate paragrafele necesare pentru a înțelege lucrul acesta. And then I developed a scoring mechanism, so you actually take this score and it analyzes you based on a number of different factors that are needed. Și apoi este un mod de a te verifica, de a te autoevalua ca să vezi dacă îndeplinești factorii necesari să faci lucrul acesta. And then from that it actually gives you what your dominant role is. Și apoi îți arată care este rolul tău dominant, principal. So I think that when we look at homesteads, it can be an outpost. It can be kind of compacted into three main roles. Când ne uităm la un centru în afara orașelor sau un loc în afara orașelor, ne gândim la trei lucruri în special. And it's the three roles that I did at different times, but never could bring them together. Și sunt de fapt trei roluri pe care le-am îndeplinit, dar nu în același timp, ci le-am îndeplinit separat. And so it's this idea of wanting to do ministry, that's hard. Deci este ideea de a face misiune, care este cel mai important. But to do ministry, I need to have support. Dar ca să fac lucrare misionară trebuie să am un mijloc de susținere. And that means I need to have food to eat and I need to have some money, right? So I need a hand and I need what I just consider, for lack of a better word, a head. Adică trebuie să am o posibilitate de a-mi crește mâncarea și de a face lucrul acesta cu mâna mea. And there's some people that just really want to just go be out in the garden. That's all they want to do. Și sunt unii oameni care vor să fie toată ziua doar în grădină. Doar atât vor să facă. And so if we could then put them in a position where they aren't worried about how they're going to pay their cell phone bill or whatever. Dar dacă am putea să-i ajutăm să nu fie îngrijorați atât de mult cu privire la cine le va plăti facturile. And being in the industry that I'm in, I know a lot of people who have remote work jobs. They have remote work income. Pentru că știu o mulțime de oameni care au și un alt mijloc de a-și câștiga existența, adică adiacent, pe lângă ceea ce fac. And they would love to come live in a community where they could be on the computer and do what they're good at doing, but then also be supported by really good food and know that they're there supporting a ministry. Și le-ar plăcea să aibă o astfel de ocazie în care să lucreze, de exemplu, la calculator, dar în același timp să lucreze și în grădină și să-și îndeplinească și misiunea lor. And so this ultimately starts to tie together the problems. Sorry? Okay. Mulțumesc. Sorry, it was a misunderstanding. So we start tying together the problems where I see the challenges of being in the country. And the first thing is, you never seem to have enough time in the day to manage a farm, right? So, sunt și niște provocări la țară. There's never enough time in the day. There's always something to do on a farm. There's never enough time. Da, la fermă, de exemplu, e tot timpul ceva de făcut și nu ai niciodată timp liber, ca să zic așa. And even if you seem to have it all together and you're able to actually actively work a farm, there's always the financial issue. Și chiar dacă ai tot timpul o activitate de făcut, acolo rămâne o altă problemă, problema finanțelor. And even if you have a really good job and you're able to actually maybe make that money,
how much that time do you have left for ministry? Și dacă ai toți banii aceștia și faci lucrul acesta, dar cât timp îți mai rămâne pentru misiune? And so again, this is this idea of if we have a scoring mechanism, and so don't take the score yet because I'm updating the Și dacă ai totuși un mod de a verifica lucrul acesta, încă să nu intrați pe site să vă verificați pentru că nu este gata. But if you're interested, let me know and I'll tell you as soon as there's actually a Facebook page. I'll let you guys know when this is going to be finalized. We're actually changing some of the questions. Pe o pagină de Facebook puteți să mă urmăriți când este gata. But the idea is that you come through and you rate this, and then it will ultimately give you a score based on the different quadrants. Poți să bifezi aceste lucruri și apoi vei descoperi unde te încadrezi. And I think what's interesting about that is that then I will know, especially if I've never been on a homestead before. De exemplu, dacă niciodată n-am fost într-o astfel de situație să merg la țară, să-mi construiesc ceva la țară, I'll know what role I could actually contribute to. aș putea să știu totuși în ce fel aș putea să fac lucrul acesta, care ar fi rolul meu. And what was really interesting is that I actually had a group of people that I've been working with take this score. All the people took this score, an earlier version of this. Sunt niște oameni cu care lucrez împreună și toți au făcut testul acesta. And then I overlaid the scores. Și apoi le-am suprapus. And it's actually visual the way it shows. It's a spider graph if you see one of those. Și apoi puteai să vizualizezi cum a ieșit lucrul acesta. And so if I had internet I'd show it to you, but I'm on my local host. But anyway, I don't think it'll let me. So the idea is that it shows this and you can actually see where if you have a group of people that want to work together, you say, I have these families, we want to go out and do something together. You take the score, and it shows you, okay, you guys are maxed out on the finances, or you're maxed out on the mission. Dacă faci lucrul acesta, sunt mai multe familii, de exemplu, care vor să se mute într-un loc, poți să vezi diferențele dintre ei și unde ar fi o problemă. And then you're also able to see, well, where's our deficiency area? Poți să vezi unde sunt zonele de deficiențe. So I think these types of tools, and then what's neat is that it actually will link us into a university. Și astfel de unelte ne pot ajuta să facem legătura de asemenea și cu o universitate. And so if we can then, people that are good at different things can start compiling knowledge, and we create kind of shared systems localized to the climate, the zone that we're in. Și apoi oamenii care le place să studieze pot să facă lucrul acesta potrivit cu zona în care locuiesc. And ultimately having access to learning a bunch of different topics, they're going to be relevant to us leveling up for that whatever role we have in the home. Și pot să învețe mai multe subiecte care sunt preferate lor și pot în felul acesta să vedem cum putem echilibra lucrurile. So that's kind of just one piece of this, but I want to, I'm about to close up here, I promise. I'll shorten this up. Sunt gata să închei imediat, mă apropii de încheiere. Is one of the things that I found was a program called WOOF, W-W-O-O-F. Am găsit un program WOOF. Yeah, and it's organic. It's a network of organic farms. Și este o rețea despre agricultură organică. So when I was on my property before coming here, când am fost pe terenul meu înainte să vin aici, my neighbor down the street was on this, and he got me hooked on this concept. Vecinul meu dincolo de drum făcea lucrul acesta și m-a interesat conceptul. And so I built another little tiny house just for woofers, for temporary residents. Și am construit o mică căsuță acolo doar pentru a avea un loc temporar. And so the program, and again, this is another, worldly, concept, but the program is where it's like tourism where you work. Programul acesta are de-a face cu turism, Yeah, like you go travel somewhere. So I could stay here for, let's say, 2 weeks or whatever. Da, este turism în timp ce lucrezi, ca și cum aș sta aici pentru o perioadă. And so what I would do is I could go on to WOOF, and I could say I'm wanting to plant a garden. Okay, so I need help planting this garden, and I could post what the initiative is. Și apoi intru pe programul acesta și spun că vreau să plantez o grădină și aș avea nevoie de ajutor pentru lucrul acesta. And then someone would then come and they just, you would be surprised. Like if I had the internet, I would log in and show you like hundreds of applications to come stay on my little acre in the middle of nowhere. Și ați fi surprins să vedeți cât de mulți au arătat interes legat de lucrul acesta. And what I found is that these are people who are mostly they're maybe on a break between college, or they just got out of college and
not ready to start the workforce. These are people that are highly impressionable. Și lucrul acesta e bun și pentru cei care au terminat studiile sau poate sunt între anul școlar, între studii. And so the program is structured where they work 20 to 30 hours every week in exchange for food and a place to stay. Și poate să lucreze 20-30 de ore pe săptămână în schimbul cazării și al mâncării. And so that's what I want to replicate here is that if we can get enough homesteads in this network, we can get the visibility to start bringing people to our homesteads. Și asta încerc să fac prin lucrul acesta. Vreau să fie vizibil lucrul acesta pentru că oamenii să poată intra într-un astfel de program. And what I think is really interesting is one, it solves the need of just extra manpower. Și rezolvă problema the need of extra help around the yard, on the property. Okay. It also solves the need of this idea that if we're in the country, how are we witnessing? Rezolvă și problema de asemenea dacă sunt la țară, cum pot să mărturisesc totuși și să fac lucrare misionară pentru cei care sunt în orașe. And so this was really interesting for me because what I realized was I used to think evangelism was going into the city center and handing out a great controversy. Eu credeam că evangelizarea înseamnă să mergi într-un centru mare, într-un oraș și să dai tragedia veacurilor. And I think God still works like that. But I think that a lot of people are kind of jaded, have a bad opinion on just anybody that wants to hand them a book. Și cred că funcționează lucrul acesta, însă sunt și mulți oameni care resping lucrul acesta pentru că nu sunt obișnuiți să iau o carte. And the more I actually started researching what the three angels' messages are, și când am început să cercetez mai mult despre ceea ce înseamnă cele trei soli îngerești, is that the third angel's message, Ellen White says, is the message of the righteousness by faith, right? It's the third angel's message is the message that was given in 1888. Solia îngerului al treilea este de fapt mesajul neprihănirii prin credință care a fost dat în 1888. And so the first two messages are spoken, but the third message is acted. Primele două soli îngerești sunt rostite, dar a treia este de fapt exemplificată. She says that her exact quote is, the greatest argument in favor of a Christian is a lovable and loving Christian. And Christianity is a loving Christian. Cel mai mare argument în favoarea creștinismului este un creștin iubit și iubitor. So, what if we modernize what we think evangelism is? Cum ar fi dacă am pune lucrul acesta, am modernizat lucrul acesta în ceea ce privește evangelizarea? Do the numbers. How many people can you reach going into a city center and standing there all day and handing out tracts? Câte persoane poți să impactezi în felul acesta dacă mergi într-un oraș și doar împarți pliante sau cărți? How many of those books go in the trash? How many of those books are read? Câte cărți vor merge în gunoi, în coșul de gunoi sau câte vor fi citite? And even if they are interested, is there any follow-up? Și dacă totuși ar fi interesați, cine îi ajută, cine continuă cu ei lucrul acesta? And sadder still, if they are given this book, do they immediately go home and then their favorite TV show is on and the book goes in a corner and the weeds, right? The seeds are sown on weedy ground? Sau dacă merg acasă, ce vor face cu cartea respectivă? O vor citi sau o vor pune deoparte? So I had about roughly, I think, 8 workers that came out and stayed with me on my land. Am avut 8 persoane care au venit să stea cu mine în locul acela. Average, we're staying 3 weeks on average. În medie stăteau cam 3 săptămâni. And during that time, all you had to do was just live the normal life that you should be living. Și tot ce trebuia să faci era să trăiești viața în mod normal, așa cum o faci de obicei. I didn't have to do any overt act to witness to them. Nu trebuia să fac nimic special ca să le mărturisesc. I was just like, hey, just let you know, we pray before meals. Is that cool? Spuneam, acum vrem să ne rugăm pentru masă. E ok pentru voi? And you're out there, you're working in the garden with them, and something comes up. Maybe they're going to ask about your faith. Oh, by the way, we're going to, on Sabbath, we actually just go hang out in nature. Și lucrez în grădină cu ei și poate la un moment dat vine discuția despre ce vom face sâmbătă și eu spun că, uite, vom merge la plimbare în natură. When you're working with somebody for 20 or 30 hours in a week, you'd be surprised at how many opportunities there are to share your faith. Când vei lucra cu o persoană lângă tine 20-30 de ore pe săptămână, vei vedea câte oportunități sunt să-i mărturisești. Nobody that came and lived with me was, most of them were Buddhists or atheists. Cei mai mulți dintre cei care au venit erau budiști sau atei. Every one of them left with a Bible. Și toți au plecat cu Biblie. And so I'm just saying, not that there's anything wrong with that, but in addition to that, could we also see evangelism methods
on our outposts, on our homestead. Și nu vreau să spun că este ceva greșit cu alte metode, dar putem să vedem și această metodă ca un mod de evangelizare în locurile în care noi locuim? Ellen White does tell us that methods are to be improved, direct quote. Pentru că Sora White ne spune, metodele noastre ar trebui să fie îmbunătățite. So if we look at the current age and understand, Lucifer's done a great job at stopping people from even being interested in hearing about religion. Dacă ne gândim la timpurile noastre, vedem cum Satan a reușit să facă un lucru măreț oarecum între ghilimele ca să-i oprească pe oameni să fie interesați de religie. But the third angel's message is a demonstration of the character of Christ. Dar a treia solie îngerească în special este o demonstrație a caracterului lui Dumnezeu. And I believe that the most effective way to demonstrate the character of Christ is when you're living and working with someone. Și cel mai eficient mod de a demonstra caracterul lui Hristos este când lucrezi și străiești credința împreună cu ceilalți. And so what I'm proposing is just changing our thoughts on what our homestead will be. Și ceea ce vreau să propun este să ne schimbăm mentalitatea cu privire la ceea ce ar însemna locuințele noastre la țară. And to summarize, I think we first have to start off with, in deep prayer, God, what is the mission and what have you placed on my heart? Și ca să rezum, ceea ce ar trebui să facem întâi, să-L întrebăm pe Dumnezeu care este misiunea Lui pentru mine personal și ce a pus El pe inima mea. Factoring in the gifts that God has given us, Ținând cont și de darurile pe care Dumnezeu vi le-a dat, thinking about who it is specifically should I be ministering to, și de asemenea, în mod specific, cărei categorii de oameni să le slujesc, and then choosing land in the right location that best serves that ministry. și apoi să aleg terenul în locația potrivită ca să slujească cel mai bine acestui scop. And again, just to recap, an outpost is any homestead that also has ministry. Și ca să recapitulăm, un centru în afară sau o locuință în afară este de fapt Ministry plus. este de asemenea un loc de slujire sau de evangelizare. And so we are told very clearly where to work the cities, but are there modern methods of maybe bringing some people out of the cities instead of going to them? Și ni se spune să lucrăm în oraș, adică să mergem noi la oameni, dar este și metoda să-i aducem pe oameni din oraș în locurile în care noi locuim. And so I would suggest or recommend to pray over if you should have additional cabins that are specifically meant for garden workers that are not Christian. Și vreau să vă îndemn să vă rugați, dacă Dumnezeu vă impresionează că acolo unde vă faceți locuința să aveți căsuțe mai multe pentru lucrători care ar veni să vă ajute, dar neadventiști. And then pray that God sends people with an open mind and an open heart that He wants to be in those rooms. Și rugați-L pe Dumnezeu să-i trimită pe acei oameni care sunt cu mintea și inima deschisă să fie în locul acela. And I do believe that we can be witnessing to the cities while within our homes. Și cred că în felul acesta putem să mărturisim celor din orașe, chiar fiind în locurile noastre. Now, this does not replace the ministries we're told, restaurants, right? This does not replace the outposts that we're told, from sanitarians. This is just an idea of how do we add to that. Acest lucru nu trebuie să înlocuiască restaurantele sau lucrarea cu instituțiile noastre, dar este doar ceva în plus. Anyway, so that's just some thoughts of just, again, hopefully there's a lot of questions that you guys are going to be able to, go to God and get answers for yourselves. For me, it's just a matter of how do we start maybe modernizing what we're told and seeing things through a new light, through a new modern lens of tactics that will work today. Poate vi s-au ridicat multe întrebări în minte, dar intenția mea a fost ca să studiem mai mult și să vedem cum putem să trăim, să punem în practică aceste lucruri în aceste timpuri în care trăim.